imagine. Poate îmi crește părul la loc când În ieșim 93 din asta. emisiune. Mai mult ca sigur, nu te-a recunoscut nimeni, Dan. Nu. Cu părul lung, De nici supărat. urmă, da, nici Chiar tu nu mă ziceai că te întreba mama ta în vremurile alea dacă nu te durea nu capul. doare gâtul așa, zic, nu te doare cap așa că Așa dai. dansăm noi. Zic, păi mi-am propus să vopsesc un gard cu părul așa, să rămân și să, până nu fac un gard plin. Auzi, dar voi cum de n-ați trăit așa niciodată ca... Vorbeam mai devreme de alte formații, da? Nu ne întoarcem la ele. N-ați trăit așa ca niște staruri. Ați fost oameni normali întotdeauna. N-au fost scandaluri. N-am citit despre voi că Artan sau că Dan Pentru că am avut familie. umblă cu X și cu Y. Pentru că am avut familie în timpul în care noi am fost artiști și în vogă, am avut familie, copii și ne-am ocupat familiile, și de Pentru că mie familiile vine noastre să râd și de de orice copiii noștri. capătă contur de loc comun. E un loc comun. Starul trebuie să fie așa. Cum trebuie să fie un star? Starul trebuie să zic așa, trebuie să aibă o mașină așa, imagine așa, exact. tac. Păi doar o să stai la bloc. Cum să vii acasă, să deschizi ușa și să fie tanti, floarea să rămână tanti și să vii de pe o scenă, nu? E un pic de necrezut pentru oameni. Din punctul meu de vedere este chiar de crezut. Nu, dar familiile voastre, spuneți că familiile au contat foarte mult. Cum de au avut răbdare să stea cât voi? Ați fost tot timpul plecați, nu? Ați fost foarte mult timp plecați de acasă, bănesc. Da. Da, și nu, am fost plecați cum sunt Am plecați fost toți oamenii acasă, cu da. treabă. Da. Dar după ce am terminat treaba pe care o aveam noi de făcut, am venit acasă, asta e lucru Da, noi important. promovăm familia ca celulă de bază a societății. Societății. Sunteți între ultimii care mai promovează familia ca celulă de bază într-un deceniu al divorțurilor. Și e foarte bine că trăiți așa. Eu vă întreb chiar pe bune, pentru că artiștii în general nu au o viață foarte... Știi cum, divorțurile sunt chestii trecătoare. Familia este ceva stabil. În momentul în care intri în cavalcada divorțurilor, ele urmează unul după celălalt, divorț după divorț. În momentul în care te gândești la o familie, într-adevăr, ea e pe primul loc. Și eu cred că chiar cât ar fi de modern, Dar noi știm legende. sau modern sau nu, Aha. sunt niște valori care vor fi tot timpul, vor exista cât va dura lumea. Iubirea și familia. Va fi până când ultimul om va dispărea de pe planeta asta. Noi, oameni obișnuiți, credeam că voi, după concert, vă suiți într-o rulotă și la ușă stau așa cârd mii de femei care abia așteaptă să vă Cu cunoască. rulota. Cu rulota. Să vă ia rulota. Probabil că asta se și întâmplă. Important e că acum noi avem pregătit un alt calup de melodii și rugăm pe telespectatori să rămână